No. Mama mia. Ce îmi place să mănânc aici, am ajuns în Astana, capitala Kazakhstanului. No. În Astana nu prea ai ce face, ci că Almaty e fosta capitală, e un oraș mai interesant, dar voi sta câteva zile pe aici și ne-om plimba. Și că 30 ceva de grade, dar nu se simt, adică zici că 25. Deci am ajuns ieri, azi noapte pe la 2 în aeroport. Acolo tehnic nu trebuie viză, Mary spune ștampilaj, cam asta e, dar eu am stat vreo 20 de minute, trebuie să o uitat la pașaport, eu chema pe alții, nu știu ce probleme, dar lor nu vorbeau engleză, mă întrebau paja asta, venea altul paja asta, gen frate, tu nu vezi că-s din România, ce paja asta? Mă întrebau de unde ești, de fiecare dată când venea unul nou acolo, că tot îi chema pe alții, erau de fapt mai multe femei, de unde ești, zic de România și bă, eu cred că nu știau aia, frate, unde e România, deci pe bune. Când le ziceam de România, se uitau așa, România, știi? No, în fine, mi-au dat până la urmă viza, după aia am venit cu taxiul super ieftin, 4 euro, vreo jumătate de oră. Și vă las diseară, că n-am găsit apartamentul, vă las cu clipul de sară. Da. Bă, deci acolo, boai, deci ăsta mi-i blocul, dar nu găsesc, frate, intrarea. Adică e un mall în jurul lui care e închis. Asta de pe Airbnb, frate, nu mi-a lăsat exact, intră pe aici sau... Nu. Păi și pe unde intru? În parcare sau pe unde, frate? Mă învârt deja, am dat o tură, hai că mai dau până, mă duc până aici și văd dacă pot intra orba. Nu știu, hai să zicem că e asta. Cred că asta e. Du-te! Uai, bă, deci nu vine să cred, o fi dincolo atunci. Bă, ce clădiri, mă, deci nu vine să cred că... Deci pe Airbnb tot timpul îți trimite exact, frate. Du-te pe aici, ba, fă stânga, îți trimit poze. Asta mi-a trimis nimica, mă. Mi-au zis că e clădirea asta. Ăștia au ei Google Maps-ul lor, adică ca sud-coreenii și care mai aveau. E ora 3:30 dimineața. No, aici e ceva party sau bar și au silent party sau ce. Îi vedeți ca alea pe cap. Da, mai zic ceva. Bă, pe aici am văzut pe cineva intrând, hai că încerc. Da, asta e cofetărie. Dar nu înțeleg atunci unde e intrarea, frate. Asta, numai asta poate fi, adică n-are pe unde. Că am fost deja... Bă, deci cotețele astea de apartamente, frate, că efectiv sunt niște cotețe nice price. Păi asta nu e ce nice price. O fi asta? Cum intru, frate? Înțeleg, o fi asta? Yeah. Yeah, no Russian, sorry. А. Окей. Спасибо. Bă, nu, deci nu... Dar n-are logică. N-are absolut niciun fel de logică, frate. Dacă nu era femeia aia afară, nu știu dacă intram. Dar n-am mai pățit niciodată să mă duc la un apartament și să fie închis. Adică să nu pot intra pe poarta de intrare. Și aici unde, doamne? Ăla unde era? Era pe partea asta, nu? Deci erau una aici, una acolo și ăsta la alt turn în partea stângă. Da, nu... Știu că trebuie să mă duc undeva către partea asta. Dar nu, mă, că aia mi-a zis că trebuie să sun la interfon la 139, frate. Bă, ăsta o fi oare? Nu, ăsta e parter și pe 2. Uite și cu... Hai că mă duc la paznic, aia arat pozele și să-mi zică unde să mă duc. Noroc că mi-a trimis poze cu liftul. Deci cu liftul mi-a trimis poze. Proprietara asta. Asta este în rusă. Ce coptătură de aia te v-am zis. Prima oară când mereți într-o țară străină, luați-vă hotel. Uite că nu m-am ținut de regula mea. По лестнице?
лестница. Okay. И там видишь. Ah, ok. Ok, thank you. Deci mi-o zis că e în față și stânga. Deci aici nu e nimic am în stânga. Bă, mă învârt deja de vreo 20 de minute. Deci dacă aici e parcare, înseamnă că ei vin de aici și măr la lift, da? Pe un drum. Pe care drum, nu știu, pe ăla trebuie să-l găsesc. Am găsit un de ăsta deschis, frate, nu mi se crede. Deci mi-a zis doamna asta că e aici. Bă, am găsit ceva, 5.2 și eu 5.1. Vedeți acolo sus? Bun. Bă, da, unde e 5.1, frate? Stai așa, stai că cred că eu 5.2. Dar de ce au două interfoane, frate? Închis. Înțeleg. Clopoțel. Coptături. Bă, ce pușcate, frate. Na, și 4-6 cred că am ajuns. Fui. Da, deci asta nu mi-a trimis nimic, frate, nimic. Deci tot procesul ăsta. Bine că mi-ai lăsat apă, dar nu mi-ai trimis direcții. Du-te, daci cu perdele că... Băi, mare rău. Și numai 40 de euro pe noapte. Sau cred că și sub. Stai să vedem dacă au șerpe. Unde ești? Au șerpe, au. Nu știu unde e. Întrerupător aici, frate. Mă rog, e acolo. No, bun, cam asta e. Stați că vă mai arăt una. Deci nu vine să cred că la 4 dimineața la ăștia răsare soarele. Până am n-am văzut niciodată o dimineață la 4, frate. Deci nu vine să cred. No, fac un duș, mă pun la somn. Zici că sunt în Alaska sau la Polul Nord. Răsare la 2 noapte și apune la 3 dimineața. Da? Bă, deci nu pot adormi, frate, că mă gândesc la soarele ăsta. Cum răsare la 4 dimineața, mă. Du-te și culcă-te. Nu pot adormi. Cine să culcă, frate, la 4 dimineața și zice, nu, stai că răsare soarele la 4. Bă, frate, ar trebui să fie întuneric la ora asta, mă. Nu mă gândesc la lumina asta și mai pot adormi, nu? No, deci l-ați văzut eu aici scazat în blocurile astea. Astea sunt blocuri mai comuniste, vedeți? Bă, cică, care sunteți de ăștia anti-polen sau cu dalea la polen, frate, nu veniți, că cică-i polen aici de mult. Bă, bate vântul, dar nu-i calmă. Faza care eu nu știam că apartamentul nu are aer condiționat, numai aseară când am venit, oricum noaptea e frig aici, nu înțeleg cum e ziua 33 de grade, noaptea 15 grade, știi? Adică n-are nicio logică. Și stau cu geamul deschis și e chiar frig, l-am și închis la un moment dat. Am dormit ok, vreo 7 ore, dar mă derutează răsăritul ăla la 4 dimineața, adică mă gândeam la soare, zic, bă, frate, cum imediat dă soarele pe mine, din alea, nu? În fine, hai că mă duc să schimb niște bani și după aia mai vizităm Astana. Și ăștia aveau și în aeroport niște cursuri valutare extraordinar de bune. Wow, aici e și mai bun, frate, adică e pe Booking, auzi, doamne, pe Google îmi zice 564, că e nu știu ce, cazac, mă rog, ăsta. Aici e 565, frate. Adică îmi dă mai, nu știu dacă am prins vreo țară unde să-ți dea mai bine decât pe Google. Deci nu vine să cred. În schimb, la rublă, uitați-vă diferența la rublă, 15,35, 6,15, vedeți, e prea mare diferența, la euro e 65, la 565, 570, super mică și la fel și la USD. Mai că nu știu unde e notaris, care e asta, frate? Și asta e faza, că nu înțelegi nimica, nu e nimica în engleză. Deci nici aplicația aia de SIM card, că mi-am luat SIM card din aeroport, nu e în engleză, frate. Deci nu, am vrut să-mi bag numărul, să văd câți giga am, mi-am bătut capul și nu-mi dau seama care am exchange-ul.
cred că e ăla, Cana Exchange, number 1. Cana. Care-i Cana aici, frate? Sau unde? Sau ăsta? Na, am schimbat aici. Bă, deci atâta pufui pe aici, vedeți cum zboară? Mamă. Hai să vedem zonele de bloc. Cred că mi-a intrat în gâtele. Dar astea nu-s blocuri comuniste, ci că Astana ăsta e oraș mai nou. Da. Bă, deci zișconins aici, frate. Trebuie să-mi iau o mască de aia, anti-puf. Hai că merem la turnul ăla. Bă, da, faza care e că am venit aici și eram bine înainte să vin, zic, bă, că-s votările duminică, cum ar veni. Și zic, bă, nu știu dacă apuc să votez, că am miercuri, da? Și zic, n-am ce face până duminică în Astana. Și tot eram, bă, trebuie să mă duc în Almaty, nu cred că o-i vota. Și după aia mi-am lăsat aminte, zic, stai că votările sunt 3 zile în diaspora. Deci o sta probabil până vineri, sâmbătă, dacă îmi place orașul, o sta mai mult. Dar dacă nu-mi place, sâmbătă cred că mă duce. No, deci ăsta cică e cel mai important monument istoric din Astana. No. Bă, deci chiar dacă așa e tot orașul, nu știu dacă ai ce face pe aici. Ați văzut la mine acolo jos, la parter, e un mall, cum ar veni. Amu erau tăche deschise acolo. Prețuri mi se pare ieftin, dar n-am mâncat până amu. 4 euro taxiul, i-am dat eu mai mult, i-am dat vreo 5, 6, 7, nu știu. Am rotunjit acolo. Bănuiesc că petrolul și astea sunt destul de ieftine aici. Dar o vedea când noi trece pe lângă o benzinărie. Și mi-a plăcut așa, chiar dacă în aeroport am o enervată aia pe acolo. Mi-am luat cartelă din aeroport, cam 8-9 euro, îți dă 15 giga, ai nelimitat TikTok și din alea. Și în rest, no. Da. Bate vântul pe aici de numai. Nici nu știu pe unde să mai plimb, că ăsta ci că e centrul orașului. Adică îi mai întreba că am vorbit cu una ce e ghid turistic aici, mi-a mai zice ea. Da, nu cred că ai ce face pe aici. Mi zice că strigi 2 de grade. Da, clar nu se simt. Adică cred că și din cauza că e aerul uscat. Cred că puful de la păpădiile astea, că s-o grămadă. Nei, hai că merem tot în față. Da, mi-aduce aminte de... Adică sigur au fost în URSS, Uniunea Sovietică. Dar bulevardele astea largi. Și în București, oarecumva, acolo e casa... Imaginați-vă că acolo e Casa Poporului. Și toate blocuri. Pac. Și Chișinău e așa, are porțile alea. La o intrare în Chișinău, porțile Chișinăului, sau cum le zice, niște blocuri așa înalte. Și în Belgrad. Da, și oarecumva așteptam să vin în Kazakhstan, că când eram la școală, eu tot citeam cărți, bine, citeam eu polițiste, dar mai citeam și de-astea, de exemplu, de Sienkiewicz, Prin foc și sabie, și avea el, ăla e un polonez, Sienkiewicz, și te zicea de kazaci, că el descria situația când a fost Polonia cu Lituania, aveau imperiu sau, mă rog, regat. Și tot timpul ziceau că îi atacau kazacii. Și eu credeam că kazacii sunt ruși, adică niciodată n-am făcut legătura cu Kazakhstan. Și abia amul târziu mi-am adus aminte, zic, bă, kazacii erau ăștia din Kazakhstan, frate. Și nu știu, mi-a venit așa, hai să văd kazaci atunci, nu? Ne au și toalete publice aici. Nu prea am citit nici literatură rusă, Dostoevski, nu m-a pasionat. Am citit frații Karamazov și alea, dar nu. Tolstoi, numai Învierea mi-a plăcut. Bine că mie îmi plăcea astea mai de aventură, nu mă interesa drame și filozofie și din astea, dacă ori polițiste, ori ceva asemănător. Sienkiewicz era ok. Da, aici salariile, cică e jale cu ele vreo, dacă am înțeles bine, minimul pe economie e 150 de euro din alea. Nici nu mă miră că, în general, îți dai seama, după cât de scumpe sunt taxiurile, cât de bine câștigă lumea
în țara respectivă. Când mergi 20 de kilometri cu 20 de lei, îți dai seama că na, ori e super ieftină benzina, ori salariile sunt mici, ori ambele. Cam îmi place așa pe liniște. Kazakhstanul are vreo, cred că cam ca noi, 20 de milioane de locuitori. Are două orașe mari, Astana și Almaty. Cred că numai astea au peste 1 milion de locuitori. Ăsta are 1 milion, Almaty cred că are vreo 2 milioane. În general e zonă de asta mai deșertică, așa, nu e chiar deșert, dar așa mai aridă, e genul meu de oraș, așa, pentru plimbat. Eu poți plimba o grămadă de vreme. Da, bine că au închis astea și nu pot trece. Poate nici nu te lasă să treci, că văd că e zonă mai de ambasade, de ministere, că na, zona aia. Și așa arată zona aia unde stau eu. Pac. N-am văzut să aibă metrou, dar m-o mai uita. Hai să ne ducem către... Lângă mine este un restaurant, scria Kazakh Cuisine. Voi mânca acolo. După aia zilele următoare mă mai duce. Știți la ce m-am gândit în țările astea? Cum e asta? Că ei cum te văd încep să vorbească rusă, eu trebuie să le zici no, English, no. Ei iar o dau pe rusă, știi? Să-mi iau tricou de ăsta, să scrie în rusă, nu vorbesc rusă, și să scrie în kazak, nu vorbesc kazacă, știi? Și atunci când mă mai întreabă, nu mă le arăt așa, știi? Să ne înțelegem. Că e super enervant, nu înțeleg, adică într-o grămadă de țări, știi, mergi și zici hello și încerci să vorbești pe engleză, știi, ei te zic cu limba lor, gen, frate, crezi că n-aș vorbi limba ta dacă știu-o, știi, adică crezi că m-aș complica atâta încât să... Eu trebuie să zic engleză, tu trebuie să zici pe vietnameză, pe nu știu ce limbă, și eu, wow. Da, deci aici era undeva la cu Cuisine Kazakhstan. Partea nașpa e aici că nu prea funcționează Google Maps-ul, fiindcă ei au ca și chinezi hărțile lor, au o altă aplicație pe care eu nu pot downloada că nu sunt din Kazakhstan, nici pe Google Play sau cum îi zice. Și practic nici nu pot vedea anumite restaurante aici, știi, le caut, dar nu le găsesc, nu. Mă duc aici. Așa e făinuț, nu, ce să zic. De Astana, dar deja m-am cam și plictisit. Da. Kazakh Cuisine din părți. Tot Kazakh Cuisine aici. Hai că mă duc atunci în mall-ul ăsta sau unde să mă duc, frate? Bă, mă duc aici la mall-ul ăsta, sper să găsesc ceva de mâncare, că restaurante cu Google Maps foarte greu. Trebuie să văd dacă voi reuși să-mi downloadez aplicația prin APK, să-mi iau, nu știu, voi vedea. No, hai să intrăm în mall. No, hai să vedem dacă găsim ceva mai pe stilul kazak. Bă, cred că e, uite, Kuirdak Lamb. Cred că e aici, ha? Kuirdak. Hai că caut Kuirdak să văd dacă e kazak vorba. Da, Kuirdakul ăla, ci că e ceva mâncare de aici, din Asia Centrală. Hai că mă duc acolo, că în rest sunt numai fast food-uri. No, bun. Deci ne luăm Kuirdakul, care e undeva la vreo 10 euro. Cam pe acolo, și Coca-Cola. Trebuie să-l degustăm. Deci fiți atenți, le-am cerut cola, frate, cu gheață și lămâie. Mi-au dus cola și mi-au dus apă cu gheață și lămâie, frate. Deci e greu cu limba, nu? Ăsta vorbea rusă, nu. Asta este. Hai să vedem cola. Cât e asta? 250. E cola destul de clasic. Trage câte demisec. Gazos, n-are arome interesante. E cam ăla clasic. Ia fiți atenți aici. Kuirdakul de miel. Deci sunt cartofi, carne de miel și ceapă. Da? No, bun, hai să-l băgăm să vedem dacă e bun ori ba. Hai că nu direct aici. Fui. Ar trebui, cred că, să fie bună, nu știu. Bă, îmi place, e ca
Nu știu, ca cartofi pai sau nu sunt cartofi pai. Cred că să fierți și apoi prăjiți. Carnea asta zici că nu-i de mine, zici că e ficat de porc sau ceva ficat. Da, zici că e ficat carnea, dar... Bă, cred că e ficat, frate. Dar tot e ficat doar. Hai să văd pe asta. Păi nu, astea scoaste. Nu, asta e carne de miel și îți mai pune ficat. Mă, cartofii chiar îmi plac. Mai bem cola. Nu, e bunuță. Dar nu ficatul ăla. Asta e faza, că cartofii chiar îmi plac. E ca o tocăniță de asta, nu? Are ceapă normală și ceapă sote. Mai uitat să văd dacă au și produse de patiserie, frate. Aveau dumplings, gomboz de aia, mă rog. Dar în rest, pită și de-astea nu prea am văzut. Donere și prostii de-astea, shawarma am văzut. Bun, mă, mâncarea e bună, nu-mi place ficatul ăla. Carnea de miel nu pot ce, că mă impresionează, mi se pare pe la medie, dar cartofi, în schimb, chiar îmi plac. Și gustul per total e destul de bun. Încercați felul ăsta, poate vă place, poate ba. Hai că-l bag pe ăsta și văd cât a fi nota de plată. Trebuie să fie peste 10 euro, dar vom vedea. Și o chestie, ăștia spun bacșișul 10%. Pe ăsta, vedeți? Dar ci că așa e cam peste tot în Kazakhstan, 10%. Total vreo 70-80 de lei cam pe acolo. Na, hai să vă arăt și priveliștea mea. Făinuț. Și pe partea asta ni. Na. Păi, azi merem aici la un restaurant. Mă duc cu o cazacă ce o să-mi fie ghid turistic și mi-arată mâncărurile de la ei și toate chestiunile astea. Restaurantul e unul de ăsta tradițional, mă rog, hai că vedem. Și încă o chestie, că v-am zis că de când am început călătoria asta cu apartamentele și hotelurile, numai chestii dubioase mi s-au întâmplat. Deci ambele cazări pe care le-am avut în Baku, frate, mi-au anulat booking-ul, sau mă rog. Deci cum au reușit hotelul la care am stat ultimul, nu știu ce au băgat, că nu ai CVV la card, eu oricum am plătit cash, ori făcut ei ceva învârteal acolo. Nu m-a deranjat, am că reușit să o anuleze, că asta este, a fost hotel ok. Ceilalți de la apartament, ui, bă, am obosit. Bă, mi-au anulat-o la 3-4 zile după ce am plecat de acolo. Azi am văzut că e anulată. O zis că nu m-am prezentat la cazare, frate. Bine, de ce îți anulează ei asta? Ca să nu plătească comisionul la booking. La primii, la apartament, am reușit să las recenzie, deci e ok. Bă, dar n-am pățit, nu țin minte să fi pățit să mă anuleze cineva apartamentul sau hotelul. Ce mi s-a întâmplat să-mi ceară să anulez eu. Dar așa să mă trezesc că nu, gata, aia e anulată, știi, frate. Și aici, deși aici aceeași problemă, mi-am luat un apartament de mâine, dar numai pe o noapte că zbor în Almaty. Bă, zici vineri? Nu mă zici joi. Trebuie să mă duc să votez mâine. Bă, aceeași poveste, apartamentul e luat, vă rog să anulați, bla bla bla. No, am anulat, mi-am luat alt apartament, o vedea ce mi-or cește. No. Bă, numai baiuri de-astea, frate. Prin ăsta mă verge. Wow. 7, 6, ce fac? Oh. O chestie aici, ci că ăștia n-au metrou. Deci numai cu autobuzul, nici tramvai, nimic. Și 1 milion și ceva de locuitori. Cred că e haos. Bine, taxiurile sunt ieftine, dar nu. Hello. To meet you. Nice to meet you. I'm John. So we go inside? Yeah, we can go inside. Okay. I didn't know there was another place with the... Yeah, it's in a mall. So this is like a hat, Kazakh hat or something? Well, Thank you. kind of, yes. Is it kımız? Şalak. What? Deci Meruer mi-a zis că ăsta e dish-ul lor național, beș barmac.
am comandat din asta și probabil ceva supă și o mai vedea ce mai ne zice. Și ne-au adus aici o chestie de asta, probabil o să pună is for food or... No, it's for coat. Ah, for coat. Yeah, for coat. Deci e pentru haine, nu-i pentru mâncare. Numai faza e că e vara afară, adică nu știu ce a adus-o, dar mă rog. Deci mereu iertăți că e o leacă mai timid, așa că ai filmat numai masa. Și asta ci că e lapte fermentat. Cheers. Hai, ca Iranul. Ceva... Eu nu știu de ce ți-l dă în shot-uri, dar se mișcă. Practic e lapte, na. Okay, so what's this called? Balsac. Deci asta se numește balsac și asta e sour cream or honey, something like that. Sour cream. Și asta e un fel de smântână și le mânci așa. Can we eat this or do we need to wait for the... ok. Yeah, sure. Deci ei, asta e un fel de pâine, o bagi în smântână și o mănânci. Ceva în genul. We have something similar. Really? Sunt foarte asemănătoare cu gogoșile de la noi. Ce făcea bunica mea, fancurii aia, dar erau de 3 ori mai mari, gen câte 3 bile din astea. Dar nu-i mâncam cu... Asta îl mâncam cu gem și cu dulceață. Da. Cam asta e. Și ăsta mi-a zis, ăsta portocaliu, că e navat, e zahăr natural. Na, și ne-a ajuns și ceaiul și ori pus chestia asta, cușma pe ceai. Ăsta e ceai tipic Kazakhstan, așa, când vine cineva la tine acasă, îi dai ceai din ăsta. Deci mi-a mai zis o chestie cu ceaiul ăsta. Au zis că se toarnă femeile, când vine cineva la tine în vizită în casă, se toarnă numai jumate ca să nu se răcească. Și dacă că îl toarnă plin, înseamnă că nu te respectă gazda, ceva în gen. Cum vedeți și mie mi-a turnat cam jumate numai. Și acum au ajuns, so this is horse meat, yeah? Deci ne-a ajuns mâncarea asta de, how is it called? Beshparmak. Beshparmak. Deci asta se numește beshparmak, e mâncarea tradițională din Kazakhstan. This is a soup for the beshparmak or it's... Yeah, you can sip it separately. Ah, ok. Deci mi-a ajuns și mie o porție și ei o porție acolo. No, bun, asta e carne de cal și hai să vedem cum a fi. Și astea sunt paste de desubt, vedeți? No, bine, hai să vedem. Ok, so you sip like this. Ok, deci hai să bag supa asta. This is a Horse soup? Ok, deci e supă de cal. Asta. Are gust de leve și ceva în genul. Și hai să vedem beshparmakul. Why it's called Beshparmak, actually the name. It's meaning the 5 fingers. Originally in nomads, it's this they take this 5. You eat with the hands this dish. Ok. Used to eat them, but now. Deci mâncarea asta o mănânci cu degetele. One second, I need to put like one of this in my tongue. No, bun, hai. Deci sunt cartofi, ceapă, carne de cal, paste și cam asta. Am observat că mănâncă destul de multă ceapă aici. And of course potatoes was not originally. So without potatoes? Yeah, it was later. Deci mâncarea asta originală a fost fără cartofi. Also, the pasta form of the pasta also depends on the region. For example, in Kyrgyzstan, form of the pasta is different. It's smaller, and also within Kyrgyzstan, they also have different shapes of the pasta. Mai ce să zic, e destul de bună, dar e simplă. Adică n-are nu știu ce gusturi, e efectiv pastă cu un fel de... Asta zici că e supă de pui. Aia e un pic diferită. Carne de cal, nu-i condimentată sau nu pare. Cartofi și ceapă, dar meniul e destul de bun. And dessert, do you have like Kazakh dessert? It's not probably purely Kazakh, probably coming from the okay. area. One of them is called chak-chak. It's basically dried out bread.
itself is not the best. No? No, I like it. Bă, deci asta e ca și mierea, zahărul ăsta. Așa e impresia. Pe cartofi au pus numai un pic de piper și cam atâta. Măi, deci per total îmi place mâncarea asta. Cam se încadrează în zona verde, zice, adică aș mai băga-o. Supa e chiar bună. Felul ăsta e simplu, dar îmi place și alea la fel, sunt ca niște gogoși. Și la fel și ceaiul ăsta e chiar bun. No. Și vedeți că aici la ceaiul ăsta pe fund, this is like grain or wheat. Wheat, e un fel de ceva chestie din făină. Și mi-a venit nota, costă vreo 130 de lei, cam așa. Pe tot ce ați văzut pe masa asta. No, bun, deci per total mâncarea a fost chiar destul de ok. Și acum mă duce în Old Town, în orașul vechi, dar aici nu prea, că orașul ăsta, Astana, nu e vechi deloc, dar mă rog, merem acolo să-mi arate niște clădiri. Deci ăla cu albastru acolo zicea că e palatul prezidențial. Bun, deci asta e un fel de... So this is like the Old Town? Yes. Deci ăsta e orașul vechi sau centru, orașul construit pe vremea sovieticilor. No. Ia. Deci zice că, cum să zic, apartamentele n-arată ca și cum ar fi construite pe vremea sovieticilor. Și ne-am plimbat un pic pe aici și am vedea cum e. Bun, mi-a mai zis încă o chestie, că aici salariul minim e vreo 170 de euro, cam așa. Și la autobuzele astea au și ei controlori, cum avem și noi. Da. But where do you buy the ticket for the bus? You can buy inside the bus or... okay. Kind of ATM. Kind of, but it's not. Deci trebuie să-l cumpărați undeva, cum avem și noi tonete. You can pay by card in the bus? Not yet. Ok. On the special cars, special. Deci nu puteți plăti cu cardul? Deci puteți plăti numai, nu știu, ceva aplicație, deci nu puteți plăti cu cardul. No, bun, hai că trecem strada. Deci vedeți apartamentele alea. No, ci că toate astea au fost construite de mult. Hai că merem aici în spate. Dar n-arată rău, nu? M-au și învățat o leacă de rusească. Eu credeam că în rusă se zice 1, 2, 3. 1, 2, 3, dar de fapt 1, 2, 3. No. Bun, deci aici sunt apartamentele astea vechi, vedeți? Asemănătoare cu alea de la noi, dar astea n-au balcoane. Și din câte vedeți au o grămadă de vegetație. Și aici mi se pare că e și mult mai răcoare decât în oraș. Dar ce nu-mi place mie la apartamentele astea, că de exemplu dacă stai la parter sau la etajul 1, nu mai ai lumină naturală când sunt floriste copaci ăștia. Ai umbră, dar nu, mie mi-ar place să stau, cred că, la ultimul etaj. So I told them that there is a lot of vegetation here, like a lot of trees. And if you stay at the ground floor or first floor, you don't have like natural light. So I would prefer to stay at the topmost floor because Actually, the vegetation is very uncommon in Astana because of this old city. It's here, the vegetation. But usually in a new park, it's like very bold. And a lot of how do you call this? Poof. From trees. Yeah. No, I think they are from the dandelions. Not from this. Not from the. No. Okay. I don't know. Cred că de la tei sau nu știu, era ceva. Cred că de la copaci ăștia. I think this type of. Maybe. Deci vedeți, astea mai nașpa sunt în spate și astea mai noi sunt în față. Ciudat. Deci m-a întrebat dacă știu filmul ăla Borat, dar but it was filmed in Romania, but about Kazakhstan. Yeah. Deci cam așa, dar aici nu e tocmai tipic comunist, îi arată mai bine, leacă. Vedeți că toți copacii sunt vopsiți cu alb și chestia asta o vedeți numai la fostele țări comuniste. Am mai văzut în Republica Moldova, la noi n-am mai văzut de mult copaci vopsiți cu alb. These trees that are spoiled with white stuff, you usually see this in the ex-communist countries. We even had this in Romania in the 90s, but now you don't see white trees like this. To be honest, I don't know the reason of this. No, și m-au dus aici pe riverbank. What's the river called? Ishim. Ishrim? Ishim. Ishim.
Deci râul Ishim. Or if you say it in Kazakh way, you say Yesil. Yesil sau pe kazacă. A foreigner, for example, learns Russian and tries to practice Russian. And they say, why are you learning Russian? You should speak Kazakh. Da, mi-a zis că ea e o minoritate, adică majoritatea vorbesc kazacă și acum încearcă să se delimiteze de limba rusă, nu? Cam asta e de aici. Și, kazaci încearcă să vorbească limba lor și, But at the same time, we feel so proud that we are independent. We don't want to be a part of Russia. We changed the names of the streets so that nothing communist would. But we still think that our people died during the war. That's why we have to tribute that. We have to celebrate that we were a part of shooting. You mean the War II? Nazi Germany to kill ok. Deci, care-i faza? Mi-a zis că aici sunt o grămadă de, cum le zicem, artificii de 9 mai, care eu știam că e sărbătoare rusească, că și ei sărbătoresc 9 mai, nu știu ce. Și am întrebat că atunci cum de sărbătorești? Și au zis că sărbătoresc fiindcă consideră că au bătut Germania în al doilea război mondial. Și au zis că sunt mixed feelings, adică unora le place că sărbătoresc, la ăia mai pro-ruși, la ceilalți nu le place și n-ar vrea să sărbătorească de 9 mai chestia asta. Nu știu exact ce sărbătoresc, eliberarea, nu știu, sau câștigarea războiului, ceva în genul, cred că. They were really celebrating, went to a restaurant with the family to celebrate the victory. For ethnic Kazakhs, that's very... Usually ethnic Russians who live here, they are so obsessed with Victory Day. Okay. I don't know why even particular Russians they're so obsessed. Deci îmi zicea că rușii poartă, nu știu, ceva insignă pe ei, care e It's Orange? Orange Black. Orange Black. Deci e portocalie și după ce a început toată treaba războiul cu Ucraina, și kazacii purtau și restul din țările astea din fosta URSS. Ok. It's like a ribbon, yeah. Thank you. Așa, și acum kazacii nu mai poartă chestia aia portocalie cu negru, ci și-or făcut ei ceva cu albastru ca să se delimiteze de ruși, cam asta e de. Și încă o chestie, mi-a zis că tehnic mâncarea lor, ei nu prea au nu știu ce mâncare tradițională, au încercat mai recent să-și facă anumite chestii, anumite feluri, ce e majoritar luată din toate țările astea din jurul lor. Iată mi-o zis de Uzbekistan, că acolo ci că e mâncare destul de bună. Da, zicea că, am întrebat-o că zic, înțelegi vreun cuvânt, că zicea că vorbește franceză și spaniolă și a zis că știa că româna e similară cu astea două limbi, dar nu prea înțelege nimica din ce zic. Numai salariul a zis că înțelege, în rest nu prea înțelege nimic. So do you know where can I find souvenirs or magnets with Kazakhstan or with Astana? I think one of the places is here. Yeah? Okay. They mostly have Soviet, I don't know. Yeah, me too. I don't know. Insigne din alea sovietice. Le poți zice? Can you say to put ice in it? Yeah, it's okay, it's with ice. Okay. Mi-am luat un ice tea de aici. Bun, mi-am luat ice tea-ul ăsta. N-are gheață deloc el. Do you drink like the drinks with ice usually in Kazakhstan or no ice? Usually ice in summer. Okay. Only in summer. Aici mai e o piațetă, dar nu prea e nimic de văzut pe aici, sincer. Bun, aici e o clădire, ci că e teatru rusesc. Și cred că cam asta e până Astana. Mă mai duce nu știu pe unde, dar nu prea e ce vedea. Bă, nu pot dormi, frate. Cred că e 5 dimineața, nu pot dormi, efectiv, e cald. Am un noaptea nouă, nu scăzut sub 20 de grade. N-am aer condiționat aici, n-am ventilator. Am zis, hai că îmi pun asta jos, am luat-o de pe pas și vedea dacă îi putea dormi. Dar e nasol, plus e 4, să zicem, jumate și uitați-vă. Deci e ăsta de cap, soarele ăsta rău de tot. Dar și de la căldură,
O încercat să dorm. No, de schimb apartamentul. Bă, am dormit, nu mă simt obosit ciudat, deși n-am dormit 6-7 ore numai. Trebuie să schimb bani, la ăștia iară trebuie să le plătesc cash. Și chiar aici lângă mine, cred că blocul ăla. Eu am stat aici, mă duc acolo. Și ambasada României, ci că e tot aici foarte aproape. Deci mă duc, schimb bani, oi mai sta la mall, poate. Și după aia la apartament și după aia la ambasadă să votez și apoi mă mai duce să mă. Deci apartamentul meu a fi în blocul ăsta din față, sper să nu fie pe soare apartamentul, ce să fie pe partea aia altă, că o-i muri de cald, adică iară noi putea dormi, frate, că ăștia n-au aer condiționat. Da. Doamne, dă să fie în spate acolo. Uite, și-o zis că intrarea e pe la Sunday Cafea, mult văd. No, bun. Bă, deci ăștia la mall, frate, au de ăsta, de veghe soarele, deci zici că ești în saună aici. Deci nu-mi explic cum ai putea face un mall atât de prost încât să-l faci saună vara. Am venit, zic că îmi iau un suc și stau la mesele astea. Duce-mă că acile și imediat, frate. De aici mi-am luat eu ieri sau alaltieri, de la Fresh Bar ăsta e vreo 4 euro suc de mere cu suc de portocale. Bă, dar cald e aici, frate. Na, hai că mă duc jos, mai am că vreo jumătate de oră de pierdut. Ui, na, hai, încă vreo 5 minute. Îi are 30 ceva de grade. Na, am ajuns nou apartament, îi pe soare camera asta, dar nu-i cald. Asta e faza, adică e chiar răcoare înăuntru, adică chiar pot dormi. Și asta e pe partea asta, pe dormitor. Na, bun, hai cum ieșim. Na, și chestiile astea, ceva desert de lor, mi le-am luat să văd cum îs. Bine că am și gustat deja. Da, cam așa arată. E cu nucă. Ca o negresă. Da, mă, cu nucă nu știu cum se merg. Hai că mergem la ambasadă, apoi mai vizităm orașul și mai mâncăm. Deci zice că e în zona asta, dar aici sunt vile din astea, probabil e într-o vilă. Uite că acolo e steagul Irakului sau care e ăla. Deci înseamnă că e zonă de ambasade, pace. Na, deci ambasada e aici, o vedeți? E steagul României și steagul Uniunii Europene. Na. Și la Irak e numai steagul Irakului, na, interesant. Și mai încolo e, nu știu ce, dar tot două steaguri au. Hai să vedem dacă sunt închiși, ăștia par închiși, hai că o vedea cum intru și vă zic după aia. Da, acum stăteau ei închiși, au poarta închisă la intrare, dar au fost chiar ok. N-au avut probleme, pac, două doamne, un băiat așa cam de vârsta mea, o da mâna cu mine, nu mi s-a întâmplat. Și cam asta este, nu era nimeni acolo, adică nu mai am fost singur. Bine că cred că și la turul trecut au votat 30 de persoane, vă dați. Asta este. No, bine, hai că mă duc către una dintre cele mai mari moschei din lume, cică, și apoi o mai mânca pe undeva. Bun, deci zona asta, opa, și acolo, e mamă. Deci asta cică ar fi cea mai mare din Asia Centrală și pe locul 2, 3, 5, nu știu, în lume. Dar faza e că kazaci, nu kazakhstani, nu sunt neapărat musulmani, adică pe stradă ați văzut, nu vezi foarte rar, vezi o femeie îmbrăcată în hainele alea cu rochie, cu hajib sau cum e celălalt pe cap. Hai să vedem, e cald asta. Oare asta e considerată apă sfântă sau e numai o arteziană? Mică, ea văd că bagă mâna acolo, poate îi ceva acolo cu apa sfințită, cine știe. Măi, am ce să vă zic de Astana, eu nu vă recomand să veniți neapărat aici, numai dacă n-aveți ce face. Adică tot orașul e blocuri, au câteva chestii de-astea, Palatul Parlamentului, moscheie, nebunia aia, turnul ăla. Dar în rest nu știu cât de interesant, adică e ca orice alt, zici că e un oraș de la chinezesc care n-are nimic interesant în el, da? Iar la mâncare, iar mi se pare așa, parcă nu-i la îndemână mâncarea, nu știu, mi se pare că am mâncat cam greu, tot timpul a trebuit să mă uit unde să mă duc.
nu știu, mi s-a părut mai complicat, nu știu de ce. Bine că au la mor, dacă vreau să mănânc fast food, puteam mânca la greu, dar parcă e un pic mai greu să găsești așa mâncare mai normală. Sau, mai am văzut că au meniu zilei, dar nu e mâncare kazacă. Au de-alea cum au și georgieni, am văzut domle sau cum aveau și azerbaijani. Și e așa un mix. No. Bă, mă gândeam la ăștia care sunt ambasadori, știi? Adică înțeleg că câștigă bine. Dar bă, frate, n-aș putea locui. Cred că cât locuiesc? 4-5 ani într-o țară, eu n-aș putea locui. De exemplu, să fiu în China ambasador, pe cred că aș înnebuni după o lună de zile acolo. Mâncare din părți, numai lături de-alea. Și sunt o grămadă de țări, de exemplu Bangladesh, India, știi? Ai putea locui 4-5 ani acolo, da, nici să mă plătească în asta acolo. Nu. Sunt țări cum e Spania, Italia și altele, unde e chiar ok, știi, să locuiești. No, cam asta e ideea. Sau țări calde, Singapore, știi? Dubai, vai de viața, duce, bă, dar ce? N-aș putea, Arabia Saudită, toată zona aia, haos total ar fi. No, dacă lor le place munca asta, bravo lor. No, deci da, cam asta e. Albastră, făinuță. E undeva la marginea orașului, eu nu știu cum vin aici cu mașinile să se închine și din asta. Sau poate nici nu prea vin, că nu prea îți iei practicanți. No, hai că merem înapoi către oraș. No, merem la mall-ul ăla, că e cel mai mare mall din Astana. Apartamentul meu e în partea dreaptă, nu știu, nici nu se vede de aici. Clădirea aia, că e ceva parlament, nu mai știu, am și uitat. Bă, dar e plictiseală pe aici. Adică mi-aduce aminte foarte mult de China, de orașele alea chinezești, unde în afară de, să zicem, a mânca și a te plimba în parcuri, nu prea ai nimic altceva de făcut. Adică nu prea ai ce vedea. Bă, acum mă uitam în rucsac, că zic, bă, e cam gol rucsacul ăsta și mi-a uitat camera aia cu care filmez mâncarea acasă, că am filmat biluțele alea. În fine, pot filma și cu asta, cred că. Oricum n-ai mâncat nu știu ce mare lucru, că ce poți mânca aici. Bă, deci nu vine să crești ăștia, o frate, solar aici. Saună. Bine că e răcoare, dar cred că acolo sus e cam cald. Mă stați că trebuie să iau liftul. Dar aici n-am nicio idee ce e. Cred că le dă ceva injecții sau vaccinuri. Asta este. Bun, deci ce mi-ar zis ei că mănâncă mult doner. Hai să vedem dacă au ceva mai tradițional pe aici. Iară doner, bă, frate, dar cât doner au aici? Ăla e yogurt. Aici în față iară un doner. Ce să fac, să bag doner? Și încă o chestie, ci că aici sunt ruși care au venit până în anii 80. Aduși din Rusia, aici în Astana și ci că în nordul Kazakhstanului sunt mulți ruși. Asta în cazul în care vedeți persoane care n-arată asiatice, ca să zic așa. Nu au hardis din asta. Asta cred că am mâncat în Dubai, Papa John. Bă, nu mă pot hotărî de la care să iau, frate. Da, ăștia aici zici că au numai de pui. Hai că mă duc la ăștia. Nu înțeleg nimic, frate. This one, this. Beef. Can you mix them? Yeah, ok. Oi, no, mi-am luat un doner de aici cu Coca-Cola, sper să fie rece. No, bun, fiți atenți. Donerul mix o costa o costa destul de scump. 40 de lei, tot meniul asta. Sper că cola asta nu e zero, nici nu m-a întrebat, dar sper că numai paharul e de zero. Stați că mă uitam. Nu e zero, dar e, cum e ăla de la KFC de la noi din țară. Știți, care are mult prea mult sifon și mult prea puțin sirop. Și ăsta abia se simte cola în el, adică zici că e sifon dulce. Hai să-l băgăm. Sunt curios cum e donerul aici, că pare diferit față de cum am mâncat până la mine.
Da, e bun. Aveam și noi până Oradea, am mulți vreo 10-15 ani, fast food-ul ce făceau, era Biggie, ce făcea că suflachi. Dar nu era la suflachi și îl făcea tot așa, la lipie de asta. Bă, dar e chiar bun. Da. Check-in-ul la apartamentul ăsta unde stau e la ora 1 și check-out-ul e la 1 și m-a întrebat, zice, când meri mâine. Eu am zborul la 5 după masa, mi-am zis că fac check-out-ul la 1 și mi-a zis dacă nu pot la 2, că era cu niște copii după ei și probabil ia de la școală sau nu știu. Am spus cum să nu pot la 2. După aia sta până la 2, după aia cât aeroport. Băi, bună. L-aș mai băga, sincer, așa l-am să văd ceva nașpa. Da, chiar bun. Wow. Deci nu. Carnița mix. Aia de vitei cu miel. Deci cred că tot e halal, că îți iei musulman. Dar nu n-am văzut să scrie, dar bănuiesc că tot e halal. Na, hai că-l bag și mă duc. Ui, na, hai că am ajuns iar în cuptor și merem tot în față, frate. E acolo e opera, nu știu dacă o vedeți, opera din Astana. În rest nu știu ce să vă mai zic, că nu prea e mare lucru pe aici. Dar să văd porțile alea Chișinăului. Și încă o chestie, m-a cam prins soarele pe aici de numai. Tot m-am roșit și pe mână și pe față și peste tot. În Almaty mi-ai luat de-aia, cremă de-aia antisoare. Mamă, cam atât e pe aici până Astana. Nu pot zice că vă recomand orașul. Mâncarea e relativ ok, dar nu prea există nu știu câtă mâncare kazacă. Eu mă duc către Almaty, magnez n-am găsit aici, probabil o-i luat din aeroport mâine. Ce am mâncat o lunecat, atunci și ne auzim data viitoare.